eu sunt Sensen 3, el este Craziness, iar el este SF Pumpkin. Zis mă serverul, zis și channel-ul tău că mi messages mai Gamer. mai zi o dată. Gamer. Mai zi o dată. Blackzone Gamer este channelul meu. Vă rog dați-mi și mie un subscribe. La ce să-mi dați subscribe? Că tu n-ai un abonat. Mâncare am 7. Mă, nu așa. Nu se înțelegea. Mie să ce scriu. Așa? E, părț, ce trebuie neapărat să scrii cu majuscule? Da. Ce, adică vrei să spui... Nu trebuie neapărat. Am făcut unul dintr-o șmecher și peste 10 oameni mi-au copiat dintr-o și mi-a copiat și numele. Aha, Deci îți dai seama ce copiatori sunt. da. La mine, eu am... Numele meu este un nume unic. La mine, da. Uite acolo, Unde? în spate, vezi? Bă, dar care? Cum ai murit, mă? Bă, tu n-ai reparat toată casa. Ai văzut asta? Da, tu n-ai reparat toată casa. De ce? Văd și eu că n-a reparat toată casa. A bubuit și din copac, tu nu vezi? Nu, chiar nu vezi, mă, că am bubuit și din copac și din tot. Am mușcat câte o lacă din tot. Așa fac creeperii ăștia, să ne simțiți. Da, își dă creativ, frate. Normal că își dă creativ, că dacă el... Ai și tu op, avem toți op, numai că el e ăla cu creativul. Deci nu, tu nu să-ți dai op și creativ, da? Să nu-ți dai creativ. Da. Bă, am crezut că mi s-a dus tot chestul din ăla. Nu-mi dau creativ. Îți dau kick. Dar, bă, dar vreau să merg și niște mâncare de aici. Și Bă, nu vino aici că am eu mâncare. Am 9 bike, potato, 2 bread. Nu merg, bă, să iau de încă, dacă e... Dă-i mă opul din nou. Că nu mă poate să spargă nimica. Ce game mode ai creativul? Nu are survival, că i-ai dat survival, tu nu vezi? Dar nu-i în free. Bă, set pumpkins game mode survival. Haide să mergem în mină. Bă, nu mai... Frate, mina vieții. Bă, dar nu mai da. Bă, ești put. Eu n-am făcut nimica, bă. El e cu minte. El e cu minte, dai. E cu minte de ăla de te omoară. Bă, ești bubă. N-am luat nimic. Decât ceva dări. Și... Și un cobblestone. A, da, pickaxe-ul ăla. Dă-i, bă, kick-ul ăla, bă. Bă, îți dau kick, nu mai ne omorâ. Bă, unde, bă? Mi-a zburat pâinea. Pâinea e a mea. Am eu niște armuri la mine. Armura... A mea e. Ia. Du-te, bă, și dă-i kick-ul ăla. Mi-a căzut pantalonii jos. Pantalonii mei! Armura din pantaloni, dracu, suri, cu sorbi jambieri, na. Mi-au căzut jambieri. De ce mă jambieri, pantaloni? Pantaloni, dracu, că zice că înseamnă că noi suntem dezbrăcați în Minecraft-ul ăsta, dacă ăștia-s pantaloni. Bă, vezi că spun iron la loc. Pune-l. Haide... Off camera am luat niște obsidian. Da. Dar o să camera ai încercat să filmezi și l-a pe el. Da, am dat un fel, că nu s-a filmat tot. Și, bă, unde... obsidianul l-am în chest. Ia la mine, bă, știi ce, bă, aruncă tot obsidianul ăla. De ce? Aruncă-l în lavă. Nu, lasă-l, că oricum am doar 6, mai îmi trebuie, nu-i problemă. Aruncă-l în lavă, ce mai? Nu, mi-e silă să mai fac o lavă. Unde lava, mă? Se zice lava, mă duc să-l arunc în lavă. Acum ți-a fost și zice, mă duc să-l arunc în lavă. Lasă. Ce mai fac? Bă, tu câte portale faci aici? Unul, că ăla e al lui ăla. Bă, parcă mi-ai făcut unul ăsta. Nu am mai făcut. Bă, dar era unul aici. Bă, nu, Uite, aici mă. era încă unul. Nu, era al lui ăla, mă. Stai că pun microfonul pe pământ. Bine. Eu mă duc să minez. Ce spune? Spun ție, da ce ți-am spus eu că spun ție. E văd acolo. E, dacă mă vezi, dacă mai mă omor o dată, chiar că-ți dau kick, deci nu glumesc. Un topor? Du-te ia din chest.
Îți dau eu diamant. Nu-i dai bani niciunul. Stai așa că arunc topor. Căzuc topor din cer de diamant. Bă, nu-i mai da, bă, topor de diamant. Chiar da. E bou. De bou. De foarte bou. Știi? LOL, ăla, LOL. De ce LOL? Dar ce-ai făcut, mă? Nici mersi. Da. Ah. Dar ce, mă? Dar lasă-mă în pace pe băiețaș dacă n-are microfonul pornit momentan. L-are pe mut. Cine știe ce l-a pe mut. Bă, nu l-am arăt! Trebuie să-l omor să iau topoarele înapoi. Râdâi în cer? Ce? O căzut 3 topoare din cer. Aha, din cer. Hai, lasă. Lasă-l în pace. Toate 3. Hai, lasă, dai unul, bă, numai unul atâta. Nu are nevoie, toate 3. Nu, lasă-i unul atâta. Dă-i unul de iron. Și e de la mine, de Și ce? o porțiune de dă-le acumulat înapoi. Deci, așa, deci dă toate, și dă-i unul de iron și e de la mine din chest 3 iron și 2 lemne. Na. Redstone, am găsit mine redstone. O să încercăm să facem, noi o să încercăm să facem un, Mă duc să-ți iau 3 fier și 2 beți. da, du-te aia. O să încercăm să Îți facem, iau și mâncare, da? nu, de ce? Îi dau mâncare? Am găsit diamanti, bă. Să dau eu turnă copul cu fortune. Nu, lasă-mă în pace. Stai un pic, că ți-l iau eu. Oh, nu, că am găsit 4, e norocul meu. Bă, îmi bat piciorul. Bă, ești bu, bă! Bă, ce dracu ești, bă, but, că eu nu mai țin minte unde sunt diamantele. Bă! Gata, boșilor. Bă, am găsit diamante și să mă opri din săpat. E deștept. Da, mai am luat doar 2, atâta. Deștept? Deștept, da, e Deștept. tare deștept. Ești doi pe... Craziness ăsta e deștept tare, bă, mare stică. Da, e tare deștept, să știți. Da, își dă un game mode imediat. Și le ia pe toate. Deci care târnă copul fortune, păi cu dracu să n-ai dacă ești pe game mode tot timpul. Nu? Bă, are târnăcop ăsta, fortune sau cum... Cu fortune, adică cu noroc. Haha, nu știi cum să Și cu eficiență 4. Și cu 5 eficiență, nu 4. 10, bă, ce mai? Nu, 5, are 5. Are tămăi. Nu există ăsta, cum îi spune... Deci am de level 10? Nu există carte cu enchant de level 10. Lasă Bă, cât că nu mai pare? am. Nu găsesc, nu, deci pur și simplu nu găsesc aici. Băgăm moduri. Nu e, doar să pui 2 de alea cu enchant de 5 să găsești. Am uitat unde am găsit ăla. Dar unde bă diamantul ăla? Păi am uitat, asta e toată faza, că m-a luat ăla de acolo și am și uitat. Era lavă? Era lavă cumva? Da. A căzut în lavă. Bă, mai am o inimă. Aveți mâncare la voi? Am eu 2 pâini, unde ești? Bă, E jos, ești but, bă, nu aici, ești but. Dă-te pe la mine, mă. Nu, îți dau, las că vin așa pe jos. Vede, stați acolo unde sunteți. De ce? Lasă că vin la tine. Că vă văd. Lasă că te-am văzut Aici, eu. jos. Sunt jos. Sunt, uite aici. Ia-ți. E, 2 pâini, atât am avut. Zi mersi că măcar pe alea le-ai găsit. Auzi. am pune. Ăsta but că găsisem diamante și m-au luat de acolo și le-am pierdut. Erau 4. Erau 4, da, poate chiar 5, că am văzut numai câteva. Cine Poate știe? chiar 10. Da, cine știe cât erau. Bă, am găsit. Ești but, bă! Am spart diamantul și n-am apucat să-l iau. Dar nu era aici, nici diamant. Dar nu aici, dar ajunsesem la diamante și m-a mai blocat. Nu mai da TP, că-ți dau OP, de OP. Și acum... Dă-i bani, direct, ce mai? Acum scoate-mă de aici, așa. Hai. Nu mai vine după mine, aia-s diamantele mele. Tu poți să dai câte diamante vrei. Îi dă-ți bă diamanti. Dă-i ceacul de diamanti. Ăsta a Am fost. căzut lavă, am căzut lavă. Dă-te pe repede, repede. Dă-ți tu deșteptule, că eu n-am timp să dau. Am
căzut, dar am adus pe Dick. Ce ai avut la tine? Am avut armura de iron și cam atâta, ajung în Dar foc. diamantele? Nu. Dar n-avea diamante la el. Eu am diamante la mine. Nu. Trebuie să cam de ce Păi dar n-am apucat să iau. Păi dacă m-ai dat tu teleport, repede de grabă. Și ai luat și apa de aceea ca butul. De ce ai oprit apa? Că eu pe asta mă urcam. Am găsit cou, dacă vrei. Ce Dar vreau? în mine fără nimic. Ce să vreau? Cowal? Da. Și Bă, direct ești vreau. șmecherul ăsta? Care l-am eu? Și ai minat în față, bă? Skin-ul? Bă, dar ai minat în față. Bă, lasă-mă în pace. Nu mai da tipii nicăieri, da? Era într-o mină jos? Erau într-o ravană, bă, deșteptul pământului. Ceva genul? Aici butear, bă! Ceva genul, mă? Nu, că da, iar mai pierdut. Și mai am o leac și mor. Da, clar. Da, ți-am spus, mă lași în pace. Dă-te, mă, la o parte. LOL! Bă, am prins un bug. Ce ai prins? Bă, deci îmi văd corpul meu și eu sunt la 10 km. LOL. Chiar că e LOL. Așa. Bă, nu mai da TP, bă, că uite, acum nu știu unde sunt diamante. Nu te la unul dintre voi. Da, dă TP. Aha, gata. Mă, bă, voi mă vedeți pe server? Da. Da! Bă, îmi vedeam corpul, frate. Uite diamant. Unde? Uite-l aici. Vino repede, dă-te pe la mine. Lasă că... Am un diamant. Am un diamant la mine. Vezi? Le-ai găsit, mă? Ai găsit diamantul? Uite, bă, am luat unul și sta la două. Bă, Dar nu vreau. De ce? Eu vreau unul. Dacă ai luat unul, vreau Am mai unul. voi. Bă, de ce în mine? da, Ai pierdut diamantul. Deștept. Eu? El. Da, el e cel mai deștept. Gata, mi-am găsit Da. diamantul. Bă, știi unde m-a dat? Da, lângă mine. Da, hai. Dă-i pe balul ăla, mă. Dă-mă, nu mai tragi, mă, în el. Bă, acolo ai e prea overpower, bă. Știu. Ai că am 5 diamante. eram două. Eu am ți-am dat unul înapoi, eu nu vreau. Unul e de la mine, dă-l încoa, e a meu ăla. L-am găsit legit. Păi da, ia, vei dai unul. Ce Ia. naiba faci cu unul? Aia. Am găsit eu diamond. Diamond, bă. Diamond, se zice. Diamond, spun șmecheri. Diamond. Ești bun, bă. Mamă, un milimetru să mor. Care tragi tu pe mine? Scheletul. Scheletul trage. Bă, Ești frate, că butear. am diamante la mine. Și eu mai am o leacă și mor. Auzi. Da, dă-te pe ești la mine. Dacă aș putea să dau TP. Nu am treburi mai am. Yeee! Dă-te până la tine! Ole, ole, ole! Că am avut 4 diamante la mine. Vezi că ți-ai luat temele. Da, bine, hai, nu mai da pe. Hai că am găsit un chei. Stai să dau T, P, S, P, P, 1, P, P, N, S, N, Sen, 3. Nu mai din mă. Ei! Am găsit diamantii, bă. Dă-mi cu acelea, itemele. Ia, apoi tu să salvezi de la tine. Diamante, le-ai salvat diamantele? Ce? Am salvat diamantele, am două Bravo. diamantele. Trebuia să fie ai 4. Păi nu l-am salvat. am Bă, luat- butule, mai aveam de luat ceva. Și armură mai aveam de luat, mă rog, am pierdut, hai. Dă-mi Uite, cu acelea. bă. Pentru și te pe la tine, mă. Stai, Mulțumesc. I found a diamond! Bă, Eu le-am luat. pus el aici, Nu le-am mă. pus eu. Îl știu eu pe el. La ce de asta suntem? Uite aici, că bă, un chei, că nu ți-a pus eu. Uite, este 7 zardule. Ai, ce bă, Uite aur. Uite, aur aici. haur. Ia bă, haurul. Stai alea că să mai văd și eu ceva pe Bă, aici. aș Nu mai te din inimioară. mișca, nu te mișca, ia aur. Aș mai din inimioară. Și mai din inimioară și schelete după...
Și ca lumea te-a luat. Bă, dar mi-a dat așa cu aer, mă, ai văzut? Auci. Ce este? Vezi că i-am luat eu diamantelul ăsta. Help! Help! Să atacă zombie și schelete între el! Să atacă! Să atacă! Lasă-i, mă! Lasă-i, eu vreau să iau disc! Lasă că vreau să iau disc! Nu fi but! Mă, zombie și un creeper dacă se bateau. Nu, dar știu că parcă și un zombie și cu schelete dacă bate zombiul. Știu. Că e greu să bată zombiul un schelete. Câtă viață are frate ăla? Nu știu, e clar că da. Noi îl omorâm mai repede. Bă, uite aici, i-am luat ăsta 2 diamante. Bine, adică eu mă duc acasă. Du-te și tu sus și de Bă, eu echipie. le-am băgat în game-ul, din greșeală. Ce dracu, frate, cum mai scăpăm noi de ce aici? E imposibil să pleci. Na, bă, uite, sunt 2 de astea, că De am ce? băgat prin greșeală diamantelul ăsta Ah, ia-ți bă diamante. în game-ul. Diamantele! Haide, du-te și dă-ne și tu TP sus, acasă. Bă, what's this? I found a diamond! Ce e asta mai? Lavă, vrei să cazi în Nu el? mai, nu mai ai piatră. Nu mai am, știu, aveam numai pavă. Hai să vedem cum să ieșim de aici acum. Păi du-te tu sus. Foarte sus. Bage sus cu tai game mode. Ești Bă, dar beton. învăța să spawn un set sau... Dar nu există, bă, deșteptule, că noi suntem pe server după hamache, nu suntem pe server de la ca lumea cu set spawn. Hai că eu am luat-o mai așa, mai elegant, pe lângă... Tata mi-a setat spawn aici. Din greșeală. A, deci merge? Da, merge. Eu nu mai găsesc casa, bă. Du-te sus! Ce dracu să aude, bă? La cine vorbește? La mine. The fuck, chiar. A rămas singur, bă. A, și ăsta. The fuck? Hai. Nu mai găsești casă, frate, Doamne. Cel mai but copil din lume este chiar aici. Craziness îl cheamă pe el, este cel mai but. Cum dracu mă auzi dacă e... Am uitat că... Am uitat că tu l-ai făcut, nu eu l-am făcut. Set. Home. Cum dracu să spune? A. Set. Spawn. Nu. Cum dracu să dă, mă? Zici și tu pe... Că dorm. TP. Target Destination or... Gata, GG. Dă-te pe la mine, bă, că am ajuns acasă. Mi-a dat spawn point. Dă-te pe la mine Așa. și dă spawn point. Cum îți ai dat spawn point? Că vreau și să-mi dau. Păi scrie așa. Set. Spawn point. Bă, așa, scrie așa, cu bară. Gata. Deci, hai să facem un enchantment table. Bă, dar cum se făcea, că am uitat. Ce? Nu știu, îi dăm lui ăsta. Îi dăm, bă, craziness, hai să faci tu un enchantment table. Că avem obsidianul. De fapt nu, trebuie să găsim obsidian. Hai să găsim obsidian. Pickaxe. Stai să iau cu mine gălițile, să le umplem cu apă. Și haide, Ceva frumos. cu apă. Era zic eu acum cu ce. Mă, bă, mai filmezi? Da, mai filmez. Cât filmezi, mă? Video de 10 ore? Nu filmez de 10 ori, filmez de jumătate de oră. De ce? Bă, 30... Atâta filmezi, mă? Da, Eu mă, filmez da. 3 ori mai mult. Filmez 3 ori eu. 3 ori? Păi dar tu joci Call of Duty, bă, eu joc Minecraft. Bă, nu mai trage mine, ce ești but așa, bă? Că-ți dau 2 pâpă bune și dau și bani. Dă-i, mă, bani direct. Și nu mai dau 8. Nu-i mai dau. Bă, nu, dar oricum, oricum trebuie să-i țin 8, dar nu-i mai, îl dau mereu. Când îl văd că se dă pe creativ, îl dau pe survival. Păi îi schimbi tu shit-urile, da? Îi dau... Bă, dacă ți-ori dă și un pic niște mâncare, că nu prea mai Iată, iar m-a omorât. bani. Nu ciordește caia cu alea în chest.
Iar mă omor. Bă, îți dau bani, bă, nu mai mă omoră. Știu că tu mă auzi pe Dacă mine. mă omor odată bani. Dacă nu Permanent. mă omoră singură dată. Haide, nu permanent, îi dau până termin videoclipul. Haide, mine, mă, tu ai la tine târnocape? Bă, Ce? Ești bârbă, a? Era clar. La telefon. Nu am vrut să te omorât. Nu te omora, nu am vrut să te omor. Bă, dar să până când faci așa. Cine-i prost, mă? Tu ești, bă! Eu de câte ori scriu omorât, omorat, omora. Dar nu mă omoră să mă pe mine ăla. Iar nu știu câtă oară că mor. Totul din vâna ta. Din vâna ta. Știi? Nu-i dau bani. Nu-i dai bani nici lui, că după aia îți dau eu ții bani, că eu pot să scot bani, dar tu nu poți să-ți scoți pe al tău. Hai că am greșit drumul. Nu există așa ceva. Eu tot pot să-l scot. Eu serverul. Deci, o să încercăm să luăm obsidianul. Eu-s bossul, da? Ai de dreptate e ăsta, vezi? Eu-s boss, nu tu. Normal că ești deșteaptă. Dacă îți spui că eu-s bossul. The fuck. Dă-te, bă! But. Dă-te! Bă, ești bot! Ești bot! Nu, diamantele! Diamantele! De ce ți-ai dat în la mini, bă? Asta e că diamantele nu-i problemă, dar aveam târnăcopul de diamant la mine. De ce ți-ai dat în la mine, mă? păi ca să te ajut. Știu, nu, că lasă că diamantele tot am, dar târnăcopul l-am pierdut. Dă-ți bă din creativ. Nu mă las că am 3 diamante, am aici 6 diamante. Fac unul. Bă, aveam și 2 diamante și l-am pierdut și... Pale. Aveam Ești- 2 diamante. Tântălău. Bă, da, Cine... la tine s aude ce zic eu, știi? E mult. Aveți vreo 3 boi aici. Ce să avem? Bă, 3 boi. Boi? Maci? Bă. Bou? Ar. Cine e? Bă, vezi că asta nu e bună pus aici. Ce? Bă, Dracu. e bună busul, mă, e bună busul. Cine l-a pus? L-a pus Marusică? Eu le-am pus. N-aveam chef să fac Mă, stai chestii. să le pui, bă. Bă, să bat un păianjen cu schelete. Ăștia sunt cam bătăioși. Bă, de ce îi prinzi spre mine? Bă! Pleacă de acolo! Mă bat eu cu ei. Fugi! Mai am jumătate de inimioară. Luați bucată, mă, luați bucată de la mine, n-am bucată de aici. Și mai vine un zombalul după mine. Am o sămânță, puterea sămânței! Gata, am învârtit The spider. fuck, frate? Puterea sămânții. Dar unde e ăla, mă? Nu știu. Acolo era. Nu vreau să înjur, bă, când filmez. Nu vreau să înjur. Haide, mă, putoană puțin. Tu până la urmă tot ai ieșit. Bă, tu ai anticit-ul pus? Bă, nu mai tragi. Haide că asta a fost episodul de astăzi. Avea... Invitat special S.P. Pumpkin. Și s-ar putea să mai rămână vreo 2-3 episoade. E 10, mă, ce știi tu? Cine știe câte mai rămâne până își repară flopul ăla. Sau poate chiar mai mult. A? Până termin de seria, mă. Ce să mai... Da. Deci acesta a fost finalul. La revedere, lume. Nu! Foc!
Poc și